Bine. Bună seara. Ce faceți pe aici? What are you doing here, please? We are playing music. You are? Playing music. Who are you, please? Excuse me? Who are you, please? Oh, my name is Benjamin Fox Rosen. Numele dumneavoastră? Adrian. Sunteți din quartet? Eu sunt din Chișinău, dar fac parte din formația. Așa. Atunci, I will talk to... Spuneți-mi dumneavoastră, e mai comod. Spuneți-mi despre spectacolul de astăzi seară. Pentru mine, tocmai asta spuneam domnului Andrei, este un lucru deosebit că această clădire se repune în circuit. Deci, faceți un... participați la un eveniment deosebit. Spuneți-mi punctul dumneavoastră de vedere, vă rog. Referitor la repunerea în funcțiune în circuit a sinagogii? Nu, la... spectacolul pe care îl veți prezenta. Spectacolul face parte din turneu organizat de domnul Schulman. Așa. Jacques Schulman, care este un bursier venit din Statele Unite pentru a studia muzica klezmer în România și Basarabia. Deci, dumneavoastră trăiește la Brașov, din motiv că a luat o bursă din România, mm-hmm. este mult mai... Nu este așa dificil de a obține o bursă în România, fiindcă este un acord între Guvernul Statelor Unite și Guvernul României referitor la bursele de schimb cultural. Să revenim la spectacol, lăsați partea asta. Spectacolul este muzică klezmer. Ce înseamnă acest concept? Noi suntem mai puțin obișnuiți cu el. Deci în câteva cuvinte. Muzica klezmer este un gen de muzică care provine din Basarabia, mai mult Europa de Est. Așa. Din Europa de Est. Culorile acestui gen de muzică sunt aproape de culorile muzicii române, românești, basarabene. Au trăit foarte mulți evrei în România, Basarabia. Deci să înțeleg că este o muzică de sorginte evreiască, adaptată la condițiile specifice unde au locuit, nu? Da. Mulțumesc. Așa este. Așa. Și ce vom asculta astă seară? Muzică klezmer tradițional. Adică? Două, trei piese, patru piese, cinci piese? Muzică vocală? Muzică vocală, muzică aveți instrumentală. Da. Ce instrumente o să ascultăm? Vioară, clarinet, acordeon, contrabas. Bun, mulțumesc frumos, nu vă mai rețin, vă las să intrați în focurile creației și sunt sigur că o să ne facă plăcere. Mulțumesc foarte mult! Frumos, mulțumesc!